Salutare tuturor, eu sunt Claudiu Vaida și vă urez bun venit pe acest canal. Astăzi vreau să vă prezint o rețetă delicioasă de supă cremă de dovleac, de care cred că vă veți îndrăgosti de îndată ce o veți gusta. Pentru această rețetă am cumpărat 2 kg de dovleac plăcintar pe care l-am curățat și l-am tăiat în bucăți. Dacă doriți să vedeți un mod rapid și practic de tăierea dovleacului, găsiți pe acest canal 2 episoade special create pentru așa ceva. Acum să revenim la rețeta noastră. Voi pune bucățile de dovleac într-o tavă încăpătoare. Voi adăuga puțin ulei de măsline, o linguriță cu sare și o lingură cu zahăr de palmier. Iar acum voi amesteca cu o lingură. Acum voi introduce tava în cuptorul preîncălzit la 200 de grade și voi coace dovleacul timp de aproximativ 30 de minute sau până când observ că se va carameliza puțin deasupra. Într-o oală voi adăuga 50 de ml de ulei de floarea soarelui, o ceapă tocată, un păstârnac mic tocat și un cățel de usturoi întreg. Le voi lăsa la călit timp de 5 minute la foc mediu, amestecând din când în când. Acum voi adăuga 1 litru de supă de legume, 200 de grame de cartofi și voi lăsa la fiert timp de 15 minute pentru a se găti legumele. În acest moment voi putea adăuga și dovleacul copt, am să condimentez cu sare și piper și voi mai lăsa la fiert timp de 10 minute, pe urmă voi lua oala de pe foc. Legumele s-au fiert suficient, am să le las 5 minute la răcit, pe urmă am să le pun într-un blender. Dacă nu dispuneți de un astfel de blender, puteți face această operațiune și cu un blender vertical de mână, însă supa nu va ieși la fel de cremoasă. Acum voi pune supa înapoi în oală, voi adăuga 100 de ml de smântână lichidă și voi mai lăsa la fiert 2 minute, timp în care voi potrivi gustul de sare și piper. Supa cremă de dovleac este gata să fie servită. Nu uitați să aveți pregătite și câteva crutoane aromate de pâine și câteva semințe de dovleac puțin prăjite. Haideți să vedem cum va arăta farfuria noastră. Supa cremă de dovleac este gata. Abia aștept să pregătiți și voi această rețetă și să-mi spuneți cum a fost. Vă doresc poftă bună și dacă v-a plăcut această rețetă, nu uitați să dați like și să vă abonați la acest canal. Eu am fost Claudiu Vaida și până data viitoare vă doresc toate cele bune!